out of the arm. Ia, am bătut un elit. Ia. Hai dă-mi ID-ul și treci. Dacă îți dau 5, 2, 5, 5, 2, 5, 9, 2, 9, 2, 9, 9, 7. 9, 9, 7. Bubuie e moloice. Bă, ce e asta? Ce că bubuie e moloice? Bă, jucăm, hai să jucăm pe B. Mă, eu jucător, da, mă, e pe B? Nicio problemă, Veri. Nicio problemă. Atunci jucăm pe A. Nu, lasă, hai pe B. Hai, oricum te bag. Mai vii și tu în joc sau... Bă, că tu să bagă Sting-ul cuțitul nou. Ce zici, dăm 1v1 pe nou cuțit? Da? Ok, după sunul tău, deci 1v1 pe nou. Bă, uite, baioneta asta nu o să mai am, o să am nou cuțit Sting de la tine. Eu o să am Sting